Bine v-am regăsit, dragii mei, la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Împreună cu un grup de studenți vom discuta astăzi despre modul cum putem gestiona libertatea sub presiunea sentimentului de singurătate atunci când ești izolat între zidurile unei închisori. Dezbaterea a fost deschisă de către un student care a spus următoarele. Mă aștept, domnule profesor, să-mi spuneți că Dumnezeu poate face din singurătate o binecuvântare. Chiar credeți că cineva credincios se poate bucura în singurătatea din spatele zidurilor închisorii? Dragul meu, singurătatea ori te coboară dacă te împiedici în ea, ori te înalță dacă o privești ca o oportunitate de a te bucura. Pustia, templul, sinagoga, biserica, lăcașul monahal, moscheea au fost și rămân locuri de închinare ce oferă spațiul ambiental propice pentru reculegere, pentru a vindeca răni și a ajuta la eliberarea spiritului ființei umane de sub presiunea singurătății. E greu de înfruntat singurătatea în condiții vitrege de viață, dacă nu reușești să faci din ea un fel plăcut și util de a fi, dacă nu faci din ea o poartă deschisă spre cer. Cu ajutorul lui Dumnezeu, ființa umană poate privi spre singurătate ca la o binecuvântare. Fac această constatare cu deplină responsabilitate, bazat pe experiențele mărturisite în mărturiile lor de către sute de foști deținuți politici care au suferit în închisorile comuniste pentru simplul fapt de a-L mărturisi pe Iisus, Hristosul lumii, ca Fiu al lui Dumnezeu, Mântuitor, Domn al domnilor și Împărat al împăraților. Am învățat din mărturiile multor oameni credincioși că singurătatea poate fi o binecuvântare, chiar și în spatele zidurilor reci ale închisorii. Studentul care a deschis dezbaterea a insistat să împărtășesc celor prezenți câteva experiențe ale unor foști deținuți politici care s-au confruntat cu singurătatea închisorii. Dragii mei, am studiat mărturiile a zeci de oameni care au suferit în închisorile comuniste pentru simplul fapt că nu au vrut să renunțe la credința lor în Dumnezeu. Dintre numeroasele mărturii ale foștilor deținuți politici anticomuniști din România anilor 1945-1964, am fost puternic impresionat de două care abordează deschis și cu sinceritate problema singurătății în spatele zidurilor reci, umede și mucegăite ale închisorii. Pe Aron Mladin, fost deținut politic din Arad, l-am cunoscut personal după Revoluția anticomunistă din 1989 din România. Un om trecut de 70 de ani, mic de statură, vioi și plin de optimism, cu o față senină și o nădejde puternică în Dumnezeu. L-am condus prin închisoarea Gherla, în locurile unde și-a ispășit pedeapsa ca deținut politic. Și mi-a povestit experiența sa dintr-o celulă în care a fost izolat în singurătate mai multe săptămâni. Aron Mladin mi-a povestit următoarele. Era în 1959. Ne-au repartizat pe camere, despărțindu-ne de cei ce erau în lotul nostru. Așa era obiceiul, ca să nu se formeze grupuri din cunoscuți
care puteau deveni periculoase prin comploturi. M-au scos din grup, iar pentru o perioadă am fost izolat singur. Pentru un necredincios, singurătatea era un supliciu, dar pentru mine a fost o perioadă deosebită. Când am fost dus în celulă, mai era un deținut acolo care mi-a spus: Domnule, bine că te-au adus aici. Am crezut că nebunesc. Pe el l-au mutat de acolo și m-au lăsat pe mine singur. Pentru mine, perioada aceasta a fost una dintre cele mai fericite din viața mea, singur cu Domnul. Am avut timp să stau de vorbă cu Dumnezeu, să rememorez versete din Sfânta Scriptură, să mă rog, să compun cântări, dintre care unele sunt cântate și azi în adunări creștine, fără să se cunoască autorul. Iată ce scrie fostul deținut politic anticomunist, medicul Ioan Boila. În închisoare, în izolarea celulelor de anchetă, unde erai ținut luni și chiar ani de zile fără putință de comunicare, singurătatea se trăia de obicei ca o mare suferință. Ești singur și te simți singur și părăsit în anchetă, în fața amenințărilor, a fricii, a perspectivei. În aceste condiții, singurătatea te conduce în mod inevitabil, ca un adevărat reflex de apărare, la căutarea unui dialog cu tine însuți. Este un moment de autoevaluare, pentru că dialogul nu poate fi decât adevărat. Ipocrizia și falsul nu pot rezista la o astfel de interogație, care caută ceva valabil, ceva de care să se agațe, să se sprijine. La început am trăit singurătatea ca o suferință acută, considerând-o un blestem și o pedeapsă. Efectul ei era numai tulburare și neliniște. Încetul cu încetul însă, pe măsură ce reușeam să evadez din disperare și teamă, am reușit să stăpânesc singurătatea și să o convertesc într-un aliat. Refugiul în mine și salvarea prin rugăciune aduceau încetul cu încetul pace în gând și în inimă. Pacea este condiția indispensabilă ce îți permite să suporți singurătatea în suferință și să o convertești într-o sursă de îmbogățire spirituală. Mulțumesc și acum lui Dumnezeu pentru harurile deosebite ce mi-au permis surmontarea suferinței și groazei singurătății, afirmă în final Ioan Boilă în cartea sa Ziduri cu ferestre spre cer, apărută la editura Galaxia Gutenberg în Târgu Lăpuș în 2004. Dragii mei, am adus în atenția voastră doar 2 dintre sutele de mărturii ale unor credincioși creștini care au văzut în singurătatea izolatorului de pedeapsă din închisoarea comunistă o binecuvântare, un motiv de mulțumire și de bucurie. Dacă nu mă credeți, citiți mărturiile de credință ale celor întemnițați de regimul ateu comunist în perioada 1945-1964, pentru simplul fapt că au crezut în Dumnezeu și au avut curajul să-L mărturisească drept Creator, Domn și Mântuitor, să se închine Lui și nu Cezarului Roșu. Dragii mei, timpul acordat întâlnirii noastre pentru astăzi a expirat. Mulțumesc pentru atenție. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare
la o nouă ediție a emisiunii Unde ești, libertate? Vom discuta în emisiunea următoare despre relația dintre libertate și conștiința omului.